La un episod de Radio, iar astăzi suntem iarăși pe Ferma UTB. Iar astăzi am văzut că nu stăm foarte bine pe bani. Iar am 6 tone de rapiță și am gândit azi, în decembrie, e cel mai bun preț. Și am gândit, haideți să... îmi vând. Deci, dacă data trecută să știți că nu aveam remorca asta, dar am luat-o, mi-am descărcat modul ăsta, că am zis, bă, este așa mai de fermă UTB, știi ce zic? Și am luat tractorul ăsta mare. Stați un pic că nu mă lasă să încarc. Și parcă vezi că nu mă lasă să vând acum. Uite, nu mă lasă, apăs. Stai că mai încercăm o dată. Stai, pentru ce mă asta remorca asta? Că poate nu e... Parcă vezi acum că asta nu e remorcă, nu care orice. Ba da! Deci nu mă lasă. Fii eu prea așa. Stați acum că chiar sunt foarte confuz. Nu merge. Este stricat buncărul meu. Ah. Este prea ciudat. Fere. Îmi vând remorca asta să văd dacă așa face cu toate remorcile. Unde am eu, mă, lucrurile? Aici. De? Asta. Și mă duc, îmi iau una mai... Da. Da, stați, mă, că trebuie, că nu... N-am eu. Haideți că revin un pic să-mi descarc și eu modul, că am nevoie de un mod și mi l-am dezactivat. Bun, am revenit, că efectiv nu mergea și acum hai să cumpărăm remorca care... Adică tot UTB universal, da? Am pe asta că... Nu vreau să se vadă. Uite așa, deci nu am suficient... Oh, da, oh. Vere, n-am suficienți bani. Dar nu știu ce are asta. Stai că luăm așa, ce? S-ar putea să fie de la
că e foarte mare remorca și nu atinge ăla de... Da, nu știu. Dacă nu vede cum ne descurcăm pe remorcă normală, nu știu. Am luat UTV-ul ăsta 65 la oră. Merge de rupe. Hai să nu intrăm pe contrasens. Am cuplat și ne-am dus. Nu știu, iau asta că are prețul foarte bun acum la rapiță și scăpăm, putem să scăpăm de sărăcie. Bă, cred că facem 40.000, cred, dacă mă gândesc după calculele mele, 40.000 facem. Hai că am luat-o eu strâmb acum. Dacă nu merge, efectiv nu știu ce fac. Nu merge. Eu nu mai am mod pentru... Stai așa, să-i dau de la tractor, că poate merge de la tractor, așa. Asta cred că e de baloți. De ce are de astea? Uite, fix așa. Nu merge. Nu, deci sunt atât de supărat că nu merge și trebuie să-mi iau de-aia asta. Îmi iau pe asta, ok, bine, măcar oricum. Na. Iar e scumpă. Și între timp ce merge noi, hai să fac eu o mică șmecherie să mergem mai încet pe drum drept, să vă arăt unde am găsit aici la Rapiță. Uitați aici. Și e cel mai aproape. Și costă. E destul de bun. Acum i-am dat că i-am dat mai mică viteză la pilot automat, mă rog, e automat, la mersul automat. Acum da. Uite ce ciudat arată cu UTV-ul, dar n-avem încotro.
Stai un pic, că acum mă joc. A patra. Nu știu ce cântam, dacă m-ați auzit. Uite, mă. Rapid să începe. Doar atât. Doar atât. Oh, doar o remorcă. Bun, stați să... Acum la prețuri... Rapid să... Etichetează locul, bun. Și arată pe unde trebuie să o luăm. Poate fac o șmecherie și o iau pe aici. Nu merge șmecheria, apropo. Ce frumos e pe aici drumul. Îmi place. Oh, trebuie să trec... trebuie să trecem de la... Da, efectiv se înfinge UTB-ul ăsta. Mai ales cu 3 secai UTB+. Ia uite cum mergi. Fără probleme. Vreau să stric recolta. Până nu știu că am dat cu fertilizatorul, dar nu știu, doar la terenul ăsta mi-au crescut buruieni. Țineam farurile aprinse. Oricum ăsta nu are faruri. E aproape ce-i drept. Dăm cât bani face în momentul adevărului. Oho. Mamă, mulți, destul de multicei. Nu chiar. Mă rog, mi-am mai luat și astea, m-am jucat, că făceam... Nu am făcut 40 de mii, făceam vreo 35-30 de mii pe jur. Deși a fost fain. Îmi place drumul, asta e faza. Urcăm pe aici. Mai ales cu UTB-ul. Nu! Aoleu, Radu. Era să rămânem pe o parte cu UTB-ul. De întrebare, hai că acum vreau să mă fac un pic bișnițar. Tractorul ăsta care l-am eu, UTB-ul ăsta, nu știu cât... hai că l opresc. Nu ăsta, că cu ăsta chiar îmi fac treaba. Zic de ăsta.
No, UTB-ul ăsta, uite-te și tu cum stau. Deci eu ar trebui să stau în fund, da? Uite cum stau, da? Nu știu. E automat ce-i drept. Da. Nu știu, dar eu chiar m-am gândit să mă bun. Pentru că bani nu prea stăm momentan bine cu banii. Deci dacă noi ne ducem aici, ăsta, dacă îl vindem, ne luăm 7000 de lei. Da? Ceea ce este destul de mult și l-am vândut. Pentru că, fiți atenți. Hai mă. Dacă eu mă gândesc bine. Unde? O remorcă din asta. Facem bani de ea. Și o să pot, zic că o să pot să efectiv o să pot să fac și o treaba bine, că UTB-ul merge bine. Mă bulbesc. Iar zic că să luăm asta. Putem să facem și noi cu să facem paie. Și na, putem să dăm la animale mult mai bine și mai ușor. Pe viitor mai strângem noi bani, facem aici și ne facem și de o din asta. Știți? Și na. E perfect. Bun, acum m-aș mai băga eu la somn, dar mai întâi mi-aș cumpăra asta. Ce? Rezervare... Ce mă asta? Rezervor... Nu știu, nu o să-i dau. Nu știu cu nimic. Nu, perulate. Așa. Nici, știi ce? Nici... Cumperi? Da. Mă. Da. Pornim motorul. Ăsta pornește bine, la viteze nu schimbă el. Top. Dar în rest este ciuc. Acum suntem noi mai pe sărăcie, ceea ce ne place. Na. Vedem. Mă rog, adică am vândut UTB-ul că oricum nu aveam ce să fac cu ei, avea 120 de cai putere, cred. Da. Ăsta are 300 și știu că pot să fac de tot ce vreau. Momentul adevărului e să putem să folosim asta, că dacă nu putem... Uite ce ziceam de... Ia, jos cu barbie. E perfect. Chiar foarte bine. Opa. Și dacă vă place seria asta și dori să apăsați pe butonul de
pentru că, da, mă ajută foarte mult pe mine. Dar problema noastră acum este că nu prea avem ce să facem. Iar eu aș zice să ne vedem data viitoare când putem să... Când o să facem... o să ne crească toată rapița asta. Stați un pic, dacă mă gândesc eu bine. Toate terenurile astea sunt de rapiță. Astea ale 3 sunt ale mele, da? Rapiță, în curs de creștere. Noi, pe ăla, dacă nu mă înșel, da, ăsta, am făcut 6 tone. 6 ori 3, vreo 18 tone, cred, dacă gândesc eu bine, facem pe toate astea. Și dacă noi prindem prezmul, vom fi efectiv, da, cei mai șmecheri. Dacă intru, opa, dai, așa. Parcăm ăsta și... na. Păi, am fost Radu, ne vedem data viitoare, salut!